Astăzi un episod special, pentru că numărul de subscriberi a făcut 50.000, deci vă mulțumesc tuturor și suntem aici la 2 pași de blocurile de la Romfeld, actualmente Doamna Ghica, pe un teren viran unde a fost o fabrică de ulei și unde se vor construi tot blocuri în curând. Nu știu al cui e terenul, dar pot să vă spun cu lux de amănunte povestea blocurilor din spate. În spatele meu, proiectul ăsta Doamna Ghica, cu 4 turnuri de 16 etaje și un turn de 24 de etaje, până în ziua de azi cel mai înalt turn de locuințe rezidențiale, nu de birouri, din București. Sper ca cineva să mă detroneze. A fost înainte o fabrică de pâslă. Povestea începe în 1950, când Gheorghiu Dej face o fabrică de pâslă în Buricul Bucureștiului, pentru că suntem exact în spatele gării Obor. Gara Obor, numită și Gara de Est, de unde plecau toate trenurile spre Constanța, Călăraș și celebrul tren al groazei către Oltenița, orașul în care eu m-am născut. Această fabrică de pâslă a fost, ca mai toate fabricile după 1990, privatizată în 2 feluri, prin cuponiada lui Văcăroiu și prin programul MEBO, adică o parte de 20% din acțiune aparținea angajaților, muncitorilor și directorilor. În sfârșit, fabrica făcea pâslă cu utilaje foarte vechi, din anii 50, dar avea o spălătorie de lână și lua toată lâna de la oierii de la Horezu, o aducea, o spăla și producea pâslă. Avea și țesătorie și așa mai departe. Nu era foarte rentabilă, mai ales după 1990, nu era rentabilă deloc, mergea în pierdere. La un moment dat, unul dintre acționarii mei de la VBS, domnul Paolo Teruții, care pe vremea aia era tocmai urma să pensioneze, s-a și pensionat când a cumpărat fabrica de aici, de la conducerea lui Exxon Europa. Era un om deosebit, dintr-o mare familie. Tatăl lui a fost cel care a condus Banca Comercială Română, BCR-ul de astăzi, în perioada fascistă, în perioada în care în Italia era Mussolini și la noi era Antonescu și Garda de Fier. În sfârșit, domnul Teruții, v-am spus, fost CEO la Exxon Europa, vine și dorește să cumpere împreună cu un asociat al lui belgian această fabrică de pâslă. Cu o idee foarte bună, să producă pâslă de calitate pe care să o vândă la TGV-uri, care TGV-urile aveau pe roțile fiecărui vagon o bucată de pâslă și se schimba foarte des acea bucată de pâslă, pentru că pâsla nu se dilată, nu se contractă, este foarte bun izolant și e folosit la toate TGV-urile din Franța și la toate trenurile de mare viteză. În plus, toate centralele atomoelectrice au nevoie de dopuri de pâslă. Ele se trag până acele conducte de la centralele atomoelectrice ca să măsoare nivelul radiațiilor și după ce trec prin conductele respective să măsoară nivelul radiațiilor și să cunoaște exact care este radiația în diverse puncte ale centralei atomoelectrice. Fabrica asta de pâslă era privatizată, cum v-a spus, de Văcăroiu, cupoanele erau la toți oierii din Horezu și italianul meu, italo-belgianul meu, dorea să o cumpere. Așa că eu cu firma VBS m-am gândit să fac o preluare pe Razdac. Era listată pe Razdac, erau puține cupoane, am încercat să cumpăr, n-am reușit să cumpăr mai mult de 1% într-un an de zile și atunci am organizat o cuponiadă direct la Horezu, unde erau cei mai mulți acționari. Acționarii nu mai știau ce să facă cu acțiunile lor, muncitorii de aici nu știau ce să facă cu fabrica. Cert e că m-am dus la Horezu cu toți angajații mei de la VBS, cu Xerox-ul ca să putem face totul legal și să facem fotocopie după celebru cupon, după actul de identitate al fiecărui cuponar. În sfârșit, cert e că a reușit și am pus mâna pe vreo 30 ceva la sută din acțiuni. După care am vrut să cumpărăm acțiunile și de la muncitori, dar muncitorilor le era frică că le închid fabrica, ceea ce s-a și întâmplat,
și că fac blocuri pe ea. Și atunci, ca să nu am scandal și să nu fiu acuzat că vreau să vând fabrica și să vând terenul, m-am gândit să le fac cadou muncitorilor fabrica și toate utilajele. Așa că le-am dat și 200.000 o primă ca să își poată închiria undeva la marginea Bucureștiului. Culmea e, fabrica există și în ziua de azi. Muncitorii au preluat această fabrică. În sfârșit, au transferat toate utilajele la marginea Bucureștiului, au primit și aia $200.000 și eu am putut să dărâm și să rămân cu terenul. Pentru că fabrica nu mergea atât de bine și domnul Teruții s-a gândit să își recupereze măcar o parte din bani. Și eu am venit cu ideea în 2006 că singurul lucru care se poate face aici sunt niște blocuri. Nu știam că voi obține CUT 5, atât am obținut pe un teren de 17.000 de metri pătrați pe care îl vedeți în spatele meu și m-am gândit să fac un proiect un pic mai deosebit. Am adus un arhitect elvețian, celebrul Luca Gazzaniga, care împreună cu Meuron au lucrat și la Stadionul Olimpic din Beijing pentru Olimpiada în 2008 și care inițial a făcut un proiect mult mai frumos decât ce vedeți aici și anume a făcut un șarpe de P+4 pe care a pus aceste turnuri de 14 și de 24 de etaje. Deci ele trebuiau să fie strâmbe toate, astfel încât fiecare apartament să aibă cel puțin o cameră care să fie către răsărit la soare. Era o idee foarte deșteaptă. Cert e că avea nevoie de relații și ca să-mi fac relația trebuie să vând în acțiuni. Și am vândut cu 10% din acțiuni lui Dan Pascariu, care era bancher, că avea nevoie de un credit de la bancă. I-am vândut lui Călin Zanfirescu, lui Stan Târnoveanu, lui Adrian Lustig, soțul Eugeniei Vodă. După care am vândut lui Angelo Grutadauria 18%, că ăsta avea ductilul. Știți foarte bine că eu am privatizat și ductilul și avea nevoie de foarte mult fier beton pentru a construi blocurile astea. L-am angajat pe Simionescu, care calculase structura la blocurile Petronas, care, din nefericire, a calculat foarte bine. Pot să vă spun că blocurile astea țin și la un cutremur de 9 grade pe Richter, doar că frumusețea s-a dus naibii pentru că în momentul în care eu am vândut, o să vedeți, în 2007, nu ieșeau din pământ blocurile, s-a schimbat radical și proiectul și blocurile astea pe care le vedeți nu mai sunt așa strâmbe și în forma aia ciudată făcută de elvețian, ci sunt aliniate ca să coste mai puțin. În sfârșit, povestea e că în 2006 a trebuit să demolăm fabrica după ce am dat utilajele cadou la muncitori și aici iar am avut o problemă. A venit Apolodor, a demolat fabrica și mi-a spus că mă costă $100.000 ca să car molozul, cum vedeți și aici, tot ce a rămas de la fabrica de pâzlă, să le car la groapa de gunoi a Bucureștiului. Și era cam scump doar căratul gunoiului. Așa că m-am gândit eu să dau sfoară în țară și le-am zis tuturor țiganilor din București că poate să fure și fier, și beton, și orice. Și au venit și au cărat tot, efectiv, după demolare, mi-au curățat terenul pe gratis. Erau căruțe în față la ProTV care treceau câte 200 pe zi și tot cărau. Numai că am avut o problemă. Pe terenul ăsta exista un transformator de 10.000 de volți care fusese folosit pentru fabrica de pâslă. Acum, transformatorul ăsta era plin de tot felul de chestii din argint și cum țiganii furau tot, era riscul să încerce să fure și argintul de la transformator, iar dacă s-ar fi apropiat de 10.000 de volți, s-ar fi prăjit. Și cum nu vroiam să am morți pe terenul meu, a trebuit să angajez pe BGS, povestea e foarte haioasă, pentru că i-am adus pe ăia de la BGS care mi-a spus, dar ce păzim aici, că sunt doar lucruri debolate. Zic, acest transformator, nu trebuie să apropie zi și noapte nimeni. Și până când au terminat de furat țiganii tot ce aveau de furat, a trebuit, fără nicio problemă, să păzesc transformatorul, ca nu cumva să am vreun accident mortal. Am scăpat și n-am avut. După care trebuia să fac o licitație. La licitație s-au prezentat Bogart, al lui Doicescu, întâmplător și Doicescu tot din Oltenița ca mine, Strabag și Vestalpine.
Am reușit să obținem linia de credit cu ajutorul Dan Pascariu de la Alfa Bank de 42 de milioane de euro și acum trebuie să vedem cu cât vom face construcția. Construcția s-au licitat de la 52 de milioane până la 57 de milioane, cel mai scump fiind Bogartul. Am făcut o reuniune cu acționarii care evident vreau să angajăm pe Strabag, care era cel mai ieftin din cei trei care s-au prezentat la licitație, dar eu vreau neapărat pe Doicescu pentru că Doicescu și Bogart aveau o clauză. Ei nu vroiau euro 57 de milioane, ci vroiau în diverse stagii, așa eram în 2007, vreau lei. Și vreau la schimbul 1 euro 3 lei 20. Și am zis că din chestia asta vom câștiga enorm. Până la urmă n-a reușit să mă înțeleg cu ceilalți acționari, dar cum aveam 55%, am bătut cu pumnul în masă, s-a votat și cine are majoritatea decide și l-a luat pe Bogart. Bogart, vă dați seama, când a început să încaseze primii bani, după ce a ieșit din pământ cu fundația, deja leu în 2008 era 4 lei 20, 4 lei 30 și s-a dus până la 4 lei 70. Cum știți, de atunci a rămas fix, numai că el a încasat toți cei 57 de milioane la schimbul fix de 3 lei 20. Așa credea el că leu se va întări și euro se va duce jos. Ghinion. Chestia asta m-a ajutat foarte mult pentru că semnând un astfel de contract, cum știți foarte bine din cartea mea că eram short pe toată piața de pe Wall Street și știam exact ce înseamnă criza subprime, în octombrie-noiembrie 2007 am început să mă dau de ceasul morții să găsesc un cumpărător și să ies cât mai repede. Și l-am găsit pe Active Internațional, un fond de investiții de la Londra deținut de cel mai bogat sloven, Darko Horvat. Horvat mi-a oferit 20 de milioane pe tot proiectul. Deja începusem și vindeam masiv cu 1000-1100 metri pătrat, noi construind cu prețul de construcție la aceste blocuri a fost de 630 de euro plus TVA la epoca aia. Până contractul cu Bogart, dar 630 de euro, care de fapt au fost mai puțin, pentru că am câștigat peste 25% din devalorizarea leului, noi plătind în lei și luând de la, vânzând în euro și luând și de la bancă euro împrumut. În sfârșit, ideea e că fondul ăla de investiții a oferit 20 de milioane pe întreg proiectul. Numai că acționarii mei nu s-au mulțumit să câștige de la 500 de mii cât dăduseră pe 10% la 2 milioane cât ar fi luat dacă vindeau în 2007 și au vrut mai mult. Feed your greed. Și le-am hrănit lăcomia, le-am spus și eu yes, vă las pe voi. Numai că, evident, că fondul de investiții nu mai îmi oferea mie exact aceeași procentual pe ceea ce aveam eu. Am vândut eu, a vândut arhitectul Gazzaniga și cu italianul Angelo Grutadaure, adică străinii și cu mine. Toți românii au vrut mai mult. Și au rămas. Au rămas și au pierdut tot, pentru că a venit criza din 2008. Iar Active Internațional, citiți toată povestea în cartea mea, s-a întâlnit cu mine Darko Horvat la Dorchester și la Claridge în Londra, unde trebuia să semnăm vânzarea a 60% din acțiuni, partea pe care o dețineam eu și cei doi străini, un elvețian și un italian. Evident că nu mai mi-a oferit procentual 12 milioane cât ar fi trebuit să-mi ofere, ci mi-a oferit mai puțin, 8. Și eu am zis că 8 milioane este un super câștig, deja vândusem cu 500 de mii, 10% la toți ăștilalți, eu oricum îmi scosesem banii, era un super câștig, dar eram disperat că deja în America Countrywide Financial se prăbușise și prețul caselor cădea. Și am zis că o să răzgândească. Și l-am întrebat cât timp ia până când mă plătește, semnăm actele și a zis facem Consiliul de Administrație vreo lună, lună jumate. Și am zis, nu, tu mi oferi 8, îți dau toate blocurile astea cu 7 milioane, dar mă plătești în 48 de ore. S-a uitat la mine și a zis, ești nebun, chiar îți dau 8, îți semnez, îți dau și un avans. Nu, zic, vreau toți banii 7 și în 48 de ore. Și a fost de acord, după care i-am spus, vezi că te-am făcut să pierzi cu 1 milion mai puțin. A început să râdă, dar la sfârșit s-a convins, pentru că și fondul de investiții a dat faliment, banca Alfa Bank a intrat în posesie, a executat la sfârșitul lui 2008 pe toți acționarii și creditorii
Și evident că banca a continuat să vândă apartamentele, astăzi sunt locuite. Pot să vă spun că la etajul 24 e chiar superb acolo în turn, să vede inclusiv Intercontinentalul undeva mai jos. Este de departe cel mai înalt bloc de locuințe din București, priveliștea nu era. Dacă mă întrebați de zonă, zona nu s-a schimbat foarte mult. E adevărat că fabricile de aici încep să dispară, să mai construiesc blocuri, dar oricum la 14 ani, 16 ani distanță de 2008 când am început eu construcția aici, e foarte mult. Oricum, așa cum v-am spus, în 2007 am vândut în luna noiembrie tot. Activa Internațional nici măcar nu s-a mai preocupat că a pierdut aici, pentru că ea avea un proiect imobiliar imens în Las Vegas cu un hotel și cum a pierdut acolo 800 de milioane, n-au mai contat cele 7 milioane pierdute la București. Blocurile se pare că sunt bune, nu pot să vă spun că am mai fost în ele după ce le-am văzut terminate, deși eu nu mai dețineam nicio acțiune în momentul în care ele au fost gata, dar cum am avut nevoie de bani la început, am cumpărat și noi niște apartamente și fosta mea soție încă cred că mai are niște apartamente pe blocurile astea, dar nu pot să vă spun dacă arată bine, rău sau, mă rog. Cert e că sunt foarte rezistente, vă recomand să stați aici dacă vreți să aveți garanția că la cutremur ceva nu cade. Simionescu, care a calculat și blocurile Petronas din Kuala Lumpur, le-a calculat pentru 9 grade pe Richter, ceea ce e imposibil să existe în zona Vrancea. Cam asta e povestea Romfeld. O să facem și un premiu cu unul dintre cei 50.000 de subscriberi. Ne gândim la o cină cu domnul Sima sau la o chestie nouă ca să puteți să vă implicați direct la aceste filmări. Și ce vreau să vă spun este că blocurile astea au fost un câștig pentru mine și cei 3 acționari care am vândut în 2007. Au fost o pierdere pentru cel care le-a construit Bogart și Doicescu, mai ales că schimbul valutar l-a distrus îngrozitor, dar a trebuit să le termine ca să nu-și pună firma în pericol. Și au fost cel mai mare câștig pentru Alfa Bank. Pentru că Alfa Bank a avut penalități de luat, a executat totul și a vândut mult mai scump de-a lungul anilor, așteptând ca piața să refacă după criza din 2008, 9, 10 și 11 și mai avea încă apartamente în 2013, numai că de data asta le vedea mult mai scump decât le executase de la noi. Așa că asta e povestea la Romfeld și la fabrica de pâslă. Fabrica de pâslă există și în ziua de azi. Muncitorii nu știu cum să înțeleg între ei, dar sunt în continuare acționari și produc pâslă, fac decoruri. Vedeți că spectacolele de la Teatru Bulandra au pâslă de la Romfeld, numai că nu mai sunt în buricul Bucureștiului, ci sunt la marginea Bucureștiului. Asta e o poveste a privatizărilor, o găsiți și în cartea mea, capitolul Afacerea Romfeld, e destul de detaliat, mult mai detaliat decât în clipul ăsta. Dar dacă vreți să mai aflați povești din privatizare, nu uitați să dați subscribe, share, like și fiți antenă. Pe Feed Your Grid aflați și povești despre care nu știe nimeni nimic. Oricum, povestea Romfeld e o poveste la prima mână. Am fost implicat de la cumpărarea pe Razdac până la vânzarea și construirea acestor blocuri. Toate bune!